Ok, deci asta e partea a doua. Am revenit deja partea a doua, dar ok. Bro, ce e asta? What the hell? Ok, deci nu o să mai îmi punem nimica pentru că nu mai vreau. Bro, și-a pus și astea. Serios, bro? În fine. Eu cam așa arătă camera mea. Am mă gândit să mai scot niște luminițe pentru că nu vreau foarte mult să exagerez. Adică, na. Pe bune acum. Și o să dau luminițele astea mai aici și mai în spate. Să le pun așa în față. Sau așa. Uite că dacă le pun aici face mai multă lumină, vei? Da, deci bine. Ok, iar aici o să mai pun încă o luminiță. Mamă, floarea asta e drăguță, dar ne. Ce să mai îmi pun? Ok, deci nu știu ce e pe aici. Așa o să-mi las camera pentru că nu mai vreau să mai pun și altele pe care n-am. Mă, ce lumină avem, bro. Chiar aici la baie cum o fi. Da. O să chidem becul și o să zicem la că mă duc să mă în oraș. Ăsta e așa. Ce să mă fac oare? Ce job să am? Gata, știu de ce nu o să lucrez. Hai să mâncăm. Let's go. Ok. Cea care vreau să mă duc pe aici. Așa, după ce mâncăm. După ce mâncăm, mă duc la muncă. Eu ce să muncesc? Nu știu ce să muncesc, bro. Ia. Are iar... Uitați-l pe Bingo. Ia, uite-l ce drăguț e. O să-l mângâi. A, nu pot. O să mă urc în mașină. Gata, m-am urcat. Mamă. Ok, deci aici o să lucrez eu, pentru că, de ce nu? Sau să lucrez la hotel? Mă iau toți pe aici. Bă, de ce parcăm aici? Ok, aici am parcat cât de cât, dar, aoleo. Bă, nici nu o să intrăm pe aici, ca să intrăm și noi ca oamenii. A, dar noi putem și aici. E. Mamă, noi chiar putem să comandăm. Wow, nu știam. Chiar putem să comandăm de aici. Eu am crezut că e doar așa de... Vai. Muzica asta, bro. Să-ți așa că eram... Îi zic că eu aici.
Eu aici lucrez pentru că e ce mai tare. Dar nu știu unde să pun ștampila aia. Nu mai uitați ce drăguț ăsta. Mamă, am încercat și să mor pe aici, să văd ce e, dar... Da. A zis, ok. Dar poate ea vrea să fie. Ia-mi și revine hainele în ar... Oh my god. Ce tare, cred că nu-mi revine. Aici ce e? Nu. Ok, deci o să închidem... Oh. La 7, nu la 9, la 10. Ok, deci, ia uitați, așa. Ok, deci, în chicken pot să transform, dacă îl prăjesc aici. Mă, ce tare, nu cred așa ceva. Dar și vezi ce tare, pe bune acum, chiar e tare rău de tot. Respect. Bine, îmi plăcea mai mult update-ul celălalt cu... Îmi plăcea mai mult, chiar îmi plăcea mai mult update-ul celălalt. Nu! Bro. Bă, nene, uitați-vă și voi ce fac. Am făcut-o puțin cam prea mare pe asta. Ok, deci o să lăsăm asta deoparte. Ia aici puteți... Bro. Ok, deci e 7. O să... Hai să facem ceva măcar bun. Acum. Nu o să dăm foc foarte mult și o să așteptăm cât de cât. Iar, bro. Deci trebuie să fie până la verde. Așteptăm. Gata, acum o luăm. Uitați-vă aici, da... Nu! Mă, ce v-am speriat, nene. Ia uitați ce am făcut. Am făcut... Nu știu ce asta. Dar da. Deci aici adăugăm fructe. Ca să facem o înghețată. Bun, deci avem aici comenzi. Încă unul mai avem nevoie. Punem aici. După aia ce mai avem nevoie, tot de unde ăsta care e mai mare. Și ăsta lăsăm mai mult aici. Ăsta e gata. Îl punem aici pentru că n-am. Ok, și ăsta. Și ăsta e gata. Încă 4 mai avem nevoie, mama, ce mult. Am crezut că nu mai e nevoie atâta. Ok, deci gata, am completat. Nu? Ok, deci aici ce mai avem? Avem 12 nuggets și o înghețată. Păi... Unde e ăla de înghețată? Cred că aici e ăla. Nu. Aici. Deci trebuie să băgăm fructe. Stați așa să luăm fructele astea, nu știu, habar n-am ce. Da, cred că merge. Cine știe? Ce se aude? Oh, e 10. Da. Acum trebuie neapărat ca să vină acasă.
Stați așa să mai fiu în uniformă. O să plec de aici de la 8. Bun, gata. Am transformat. Și acum mai aleg mașina, nu o să merg. Nu o să-mi iau de aia. Wow! O să-mi iau mașina asta prin Căna. Mamă, deci asta era mașina mea preferată prin 2023. Nu știu de ce, pentru că eu mă uitam la Vi, care acum e Lola. Mamă, și era așa de tare. Acum nu mai e tare. Pe bune. Mamă, bune, ce tare se vede. Ok, și mașina asta o să o las parcat aici pentru că... Upsi, uitați. Aici o să las mașina parcată și uitați așa să o închidem, că nu vreau să nu ia cineva. Bune, acum. Nu cred că v-ar plăcea cineva să ia. Dați așa să ne asigurăm. Nu știu dacă a scris bine, dar ai... Bro, cine e asta? Uitați ce drăguț e, dar... Nu știu... În fine... Bun, deci acum... În fine... În fine... Dați așa să deschidem... O să lăsăm ușa deschisă, că sigur vine și ea acum. Da. Aici stau ei. Bă, în fine. Ce zi mereu în fine? Ok. Bun, asta cine e? Am mai adoptat pe cineva? În fine. Ia să mergem. Vreau să găsesc niște de-astea aici. Nu merge. Bun, deci m-a schimbat, iar acum o să ne băgăm la somn. Uitați. Așteptăm ca să se facă dimineața și... Da. Bun, deci gata, s-a făcut dimineața, da? Sau nu mai merg cu baia? Las, nu mai merg. O să aprindem becul și mergem la baie. Eu n-am fost în baia asta, am fost în altă baie. Bro.
Ce tare are ăsta. Revin cu partea 3.